Bună și bine te-am regăsit! Astăzi vom discuta despre cuvinte formate dintr-o silabă. Eu sunt Oana Oana și îți doresc să petreci timp frumos alături de mine. Și astăzi Vivi este alături de noi, nerăbdătoare să ne prezinte câțiva prieteni. Sunt patru animale sălbatice. Le-ai recunoscut? Primul este un lup, apoi urs, leu, cerb. Haideți să vedem din câte silabe este format fiecare cuvânt. Așa cum bine știi, cuvintele le reprezentăm printr-o linie orizontală. Primul cuvânt este lup. Desparte-l în silabe odată cu mine. Lup. Avem o silabă. Ce sunete se aud? L, U, P. Lup. Urs. Urs. Cuvântul urs are tot o singură silabă. Se aud U, R, S, urs. Leu. Leu. Se aud trei sunete. L, E, U. Leu. Cerb. Și cuvântul cerb are tot o silabă. Cerb. C, E, R, B. Cerb. Aici am pregătit un exercițiu pentru tine. Trebuie să alegi imaginile care reprezintă doar cuvinte formate dintr-o silabă și să le reprezinți pe caietul tău, așa cum ți-am explicat mai devreme. Ai o albină, melc, rac, cal, rață și fluture. Îți doresc spor la lucru!